Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Fortnite. Astăzi suntem alături de David. Salut! Și de David Ștefan. Salut! Astăzi ne jucăm Battle. David are ready. Și obiectivul este eu și David să facem Diamond. Și David Ștefan să facă Silver 3 sau Gold. Adevărat! Dați un like, dați un subscribe. Ați auzit bine, dacă nu dați like sau subscribe, o să aveți 10 ani de ghinion. Și dacă fac eu un kill, dați un subscribe. Dacă fac eu un kill, dați un subscribe. Dacă face David un kill, dați un like. Și dacă face David Ștefan un kill, le dați pe toate. Like și subscribe. Și dacă facem Victory Royale, Le dați pe toate plus căpățări. exact, și trimiteți și la prieteni. Exact. Tu n-ai un skin de aur ca să fim echipa de aur. Stai așa să mă uit. Nu am. Haideți să mergem la Bult. Sau eu mă duc la locația lui Chris. Voi, dacă vreți, vă duceți la Shogun Stroi Dure. David, vrei să zici ceva video? Să dea un like, un subscribe. Tu, David Ștefan? Da. Vreau să vă spun că nimic. Oh. Dați un like pentru urma asta. Exact. Uitați de acolo pe David, ăla e David de acolo. Că ăla e skin-ul lui principal, nu? Nu, David. Nu, David. Nu neapărat. Nu, era cu ăla și ăla neapărat. Pe ăla. Și ăla dintre neapărat. În ghilimele. Un kill, dați subscribe. Da, David, eu am zis că mă duc acestul, Chris. N-ai zis. Ba da, am zis. Am zis că eu mă duc la locația lui... Să dați like și subscribe. Eu am zis că mă duc la locația lui Chris. Voi, dacă vreți, vă duceți în Shogun Solid Dure. Primul kill a fost făcut de David Ștefan și trebuie să dați like și subscribe. Ok? Exact. Locația mea, da, hitle. Acum trebuie să fugim. Ca să nu murim, pentru că... Veniți la mine, veniți la mine. Vin. Cine le vrea? Eu. Wow, ce scamagiu! I want the katana. Prea târziu.
Ai luat-o? Să nu mergeți acolo, că are mască și are și katană. Ok. Da, de ce ai mers acolo? Păi eu acolo am picat și n-am vrut să merg pentru că ei au venit după mine. Mariana, tu pe clasul? Cu care? Deci, de ce s-a transformat din Jackass în ăsta? Ok. Asta e că am uitat. Pentru că Am uitat că ai cyber. nu o să fiu foarte atent pentru că mă uit la iSilent. Și da. Vreau să vă spun, chiar dacă Marca a uitat să spun asta, trebuie musai să vă abonați ca să îl trecem pe Mărgean Nicolae la subscriberi, ca să facem live-uri. Exact. Dacă trecem pe Mărgean Nicolae, adică Cristi, o să aveți, o să facem un video cu ce veți voi. Ne facem un video cu provocări de la voi. Exact. Pe Fortnite. Da, și nu o să fie cu clickbait. Stați liniștiți. Efectiv 19 fugi. Cum ai reușit? Nu tras un player care și un string în snipe. N-ai ce să ia să că nu suntem live. Te-ai prins, cum mi-a dat cineva. E aici. Ăștia m-au omorât. E vina mea că ai picat din mașină. Hai că te-ai dus din mașină. Unul e mort. Mai e unul. Nu mai e unul. Ba da, mai e cu construit. Nu, vreau să zic că mai e unul, doi. Bun, orice era în viață ăla, îți construia în fața ta. Așa. Stai puțin, David, bine mi-a. O alimentez puțin, dacă mă înțelegi. Ca să fug direct de acolo. Dar bagă-ți mașina la încărcat. Ce să bag, că mai e și periodic. Când ți-ai pus Cool Trooper? În lobby? Nu! David, vine imediat. Mă înțelegi, m-am panicat. Da. O plecat să-i dau la David. Nu, că și playerii acolo. Hai, cum mă duc după tine. Mă trebuie să tai. Încep și eu, te-ai aruncat jos? Mi-am picat cadrul de pe munte.
Voi nu mai ziceți nimic la vlog, la clip. Stai puțin, David. Și David Ștefan. Ok, mă dau niște măcar mai aici. Poftim? Stai, acum vă dau. Bun, deci, acum că ne dăm marc, Duceți-vă jos în video și dați un like și subscribe. exact. De încurajare, normal. Pare ca să ne dai și nouă ăsta. Ce? Ce, David? E arma mea. Care? V-ați spus acolo la trade? Da. E aici un shotgun epic. Ia, scuză-mă. Am găsit unul epic. Am o unghiță. Puteai să nu iei aia, te rog. Unghiță. Nu, arma. Areu. Ok. Mulțumesc. Acum venim. Hai venite. A trebuit să fugim că vine zona. Oh, da, chiar. Vii? Da, vin. Cât de zona? 1. Iar nu mai avem bateria Tesla. O să ia cu Godzilla. Cea mai aproape e acolo. 700 de metri. Hai că ajunge. Hai Tesla, te rog. Vezi că noi am plecat cu Tesla, dacă stăm în ea. Veni imediat. Ai animat. Du-te cu animat. Nu mai. Motor. Nu mai ajunge. Ne-a lăsat. Am dat în fața ta. Scuze-mă, dar face ceva Skybase. O făcut, mă rog. Cine vrea motor? Eu. Luați-l voi, că de 2 persoane. Și na, ce să mai spun, că nu mai vine nimic ce să mai spun la videoclip. Știi ce să spun, dar nu mai vine nimic ce să spun. Exact. Pe el. Care ține. Stai că m-am urcat ăsta în mașină. Ce faceți? Și acum... David Ștefan. David, ce faci? Fugi! De ce nu mere? Păi are secunde.
puțin. Plus 3. David, tu cât ai la sută platinum? David, tu cât ai la sută platinum? Poftim? Cât ai la sută platinum? 75. Faci tu prima dată. De ce să Am 42. Mă 42. 82. 40. 42. Da. Ice Pop. Prime Ice Pop. Eu am acum lângă mine un Prime Ice Pop. Eu am băut câteva guri, că nu mi-a plăcut Ice Pop-ul. Mie mi se pare că e bun. Ce? Prime Ice Pop. Prime Ice Pop. Franța. Da, nu-i bun. Medicament. Și metamonul e la fel. Dar și metamonul e la fel. Nu, metamonul e bun. Mie îmi place metamonul. Metamonul e dus de niciun fel. Dar David, de unde ai luat metamon? Poftim? De unde ai luat metamon? De la ACA, cred. Da, de la ACA. ACA pe lângă Ciucopănie. Că s-o scos din... că s-o scos din Arad. ACA 47. Eu am fost odată la ACA, la acolo. Lângă școală? Nu știu exact lângă unde îi, dar știu că am fost la una ACA. Unde era așa mai lângă, unde pe apropiere era o biserică. Nu știu, mă, chiar nu știu. Tu știi măcar unde e școala lui Cristi? Nu. Bombă. Nu. Adică ce? Nu știu. Ce? Unde e școala lui Unde Cristi? ești? Da. Păi eu sunt din Timișoara. Deci Cristi n-a mințit tot timpul ăsta. Dar ce-o zis? Mie mi-a zis că ești din Arad. Da. Da? Help! N-am armă și fuge pe el după mine? Cu armă? Frate, dar ce mă enervează? Nu vreți voi mai bine să jucăm Reload? Pe episodul pe canalul meu niciun reload. OG. Hai. Da, chiar, OG. Nu s-o. Că slabi. Adică OG? Ok. Deci dăm OG. Bun. Acum, prima dată pe canal, cred, nu știu exact. Prima dată, când da. Prima dată pe canal când filmăm Fortnite OG. Acum, pentru treaba asta, vrem un mare like și un mare subscribe. Să-l apăsați, vă rog eu frumos. Pentru că v-am spus ca să-l întrecem pe Cristi. Pe Mărgea Nicolae, adică. Da. Și Eu mă joc cu un skin cu care nu mai m-am jucat de mult. Da, tu cred că știi. Hai, Alan, că oricum mă slabi. Da, chiar,
dar slabi. Pe 31 ianuarie vine Season 1, Chapter 1. Chapter 1, Season 2. Voi știați? Nu. O să se scoată ăsta. Mai bine, Da, da. Tare. Hai normalul. De ce? E mai fain. Nu știu, aici joacă toți băia din Chapter 1, Season 0. Lasă. Oricum eu acum nu mai pot să ies de aici. Eu nu mai pot să dau unready. Nici eu. Deci, suportăm. Voi să vă uitați la România au talent. Nu știu. Depinde. Survivor? Oh my god. Da. Nu. Și eu. Eu țin cu echipa roșie. Mereu am ținut cu echipa roșie. Și albastru. Roșu, albastru. FCSB? Exact. Ce? Ioi, dar mai țin minte harta asta. Are. Harta asta de pe OG. Mare sau mic? Voi aveți pickaxe-ul ăsta? Care? Pe bune. Serios că am. Nu mergem la... Dar de ce nu mergem la prezent? Și aici le faci mult ok. Ți-e frică cumva? Cred că e frică. Da, ar fi fain să se mai bage, să se bage o secțiune doar cu chapter, adică o secțiune să alegi tu ce chapter să fie și ce season. A, știu, gata. Chapter 4, Season 4, gata. Exact. Chiar a fost fain. Chiar pot să zic că a fost... Sau să ne întoarcem în primul, în ora cu, în chapter 4, season 5. Poate să dea cineva o armă dacă are. Eu am atătorul de bombe. Da. Ai murit? Îmi dai? Îmi dai și mie, David. Hai repede. Eu îi dau toolbox pe ăla. Mamă, deci eu am făcut 3 kill-uri. Da. Te-au auzit. Nu. Aici. Vezi că este bun. Exact, eu fac totul ce Doamne ferește.
Eu mi-am luat double pump. Hai. Eu pot să fac double pump dacă vreau. Nu e bun, dar numai bun dacă știi să folosești. Păi știu. Eu pot. Tactical pump. Păi și eu am tactical pump. Mă caracterizează greu. Păi tactical cu pump-ul. Ai unul glonțe. Da, Ștefan, ai glonțe de shotgun. Da, am. Îmi dai? Da, bine îmi place. Oh, multă. Eu zic să mergem în zonă, că noi suntem cam departe. Puțin, cam departe. Ai glas de shotgun? Eu am numai una. Hai că-ți dau și ție. Place. Ai văzut, adică îmi trebuie să-ți fie frică. Trebuie să ai doar încredere în tine și să tragi foaca. Ai trag, da. Am un număr pe doi. Eu patru, dar nu se pune. Stai că avem 4 like-uri și subscribe-uri și plus 2 like-uri, 6 like-uri și 4 subscribe-uri. Dar cineva vede episodul ăsta chiar acum? Nu? Poate nu chiar acum, poate mâine. Mâine postez. Mă rog, mâine fiind 26 ianuarie. Da. Știi ce mi place de Dusty? Am. Știi, mă, eu cu tine suntem obișnuiți cu Dusty Groapa. mai noapte. După explozie, după eventul ăla cu nu știu ce explozie. Da. Na, cu Dusty ăla suntem noi obișnuiți. Se dă reboot. Duceți-vă că eu merg camera. Gata, am pus-o cumva. Ne-ați oprit voi? Da. L-am bătut de a sări capace. Am dat easy shotron copilașul ăsta, am easy shotron. Am mai făcut un kill. Și, bine, eu n-am făcut, dar el a făcut, dar nu contează. Bob de Builder, tu ești? Nu. Mai Bob de Builder Lego. Da.
Nu contează ce făceam eu pe Lego. Nu făceam nimic. Făceam chestia lui Bob the Builder. Mă puțin cam prea mult. În loc de o chestie, că îi făceai 10 chestii. Exact. Și așa mai ajuns într-o săptămână și puțin să termină aproape să ajungem la max. Aproape, numai s-a întâmplat o problemă tehnică. Dar mi-a folosit double pump-ul. Faine capul. Acum faci pe. Stai. Frate, Iachini, de unde Doamne se spawnează? Din capul meu. Auzi. Frate, bine că spawnezi. Dar bine, nu spawnam, dar era bun. Fugi cât fugi cât te țin picioarele. Vezi că s-o încapă casă. Nu, stai că mă duc lângă Davi să mai discutăm. Luați-vă caldul. Da. Ai de capul meu. Cum? Mi-e clar o să-mi crească, 100%. Și mie. Mie? Păi avem câte kilori avem? 7. Toți, 7 kg. 35%. 35, tot 35. Tot așa, da? Așa, da? Sigma, sigma, boy! Sigma, sigma, boy! Sigma, sigma, boy! Sigma, boy! Și se duce controlerul pe alea pe care tragi. Sigma, sigma, boy! Sigma, boy! Sigma, boy! Eu sunt Sigma, boy! Dar oare să se audă videoclipul acesta? Da. Ai mai zis asta? Păi da, bă, dar meciul trecut, nu, păi da. Păi n-am filmat pe platforma bună. Opa. Nu se poate. Alexandru are 6. Se? Și știi ce înseamnă 3 de 6? Vizualizări? Sau ce? Are 666. E numărul De ce? zi. Da, plăcere, la like-uri, la abonați. Da. La ultimul videoclip? Da, cum e crescut. Da, ăla de la Tocirai la popular în Minecraft. Da. Și abonați are 1, 2, 3. Pe bune cu... Ai văzut? Da, 1, 2, 3. Are 123 de abonați. 1.230.000 de abonați. Cine are atâția? E și Rent. Mă? Vedeți mai că noi ajungem acolo în 12 ani. Eu și Cristi. Da. Atâția le-au făcut și mari youtuberi. Nu, numai, cred că știți pe Bistorul ăla, nu? Da. Au făcut
făcut 2 ani YouTube și are deja 100 de K. Ce mă? Da. Păi în 2 ani eu fac 20 de... Bine, nici chiar 20. Hai să zicem 100, 100 și ceva. În 2 ani a făcut. Pentru că l-au observat Zbâr și Gami. Și Dani, sincer, Nu, bine. mai fac de la fel. L-au copiat pe Shelly că i-a luat și permisul. Gami. Băi, i-a luat permisul. La Gami nu mai are permis. Din cauza lui Shelly. Nu! Dar îl copiază pe toate pe Shelly Gami. Adică Gami copiază pe Shelly în toate. Îl copiază și în videouri. Îl copiază și cum se îmbleacă. Voi unde v-ați dus? Eu sunt aici. Mai că suntem în capătul celălalt. Ah. Haide pe acolo, e prietenul nostru. Care e un snap. Nu, dar am văzut de la ce bug au murit. Bună. Da? Bă, cred că Lodo a luat locația asta și a dat copy-paste. Da, eu fac copii și... Nu doar asta, ei au făcut apa mai mare. Exact? Da. Și, nu, toată insula i-a dat copii. Da, și la asta numai că aia e mai aia e mai mică puțin, asta e mai mare. Bine, asta e insula OG. Reloading remix. Un remix care e mapa cât o mână. Exact. Remix, reloading, preprocesată. Deci toată mapa e copiată, nu sunt toate locațiile. Bagă 6 locații din alte sezoane. Și așa. Hai să avem batițe. Voi aveți, ar vedea că culorile apară de când. Da. Da. What? Eu am Epic și Ral. Eu am doar albastru. Eu am doar gri. Eu am albastru și 2 gri. Eu am, Și uite aici am găsit un albastru. eu am mov, gri, albastru. Eu am aia cea mai OG. Cea mai OG o are. Nu? Da. Pe la build fight e clasic ăla. Cred că nu există jucător de Fortnite care să nu știe despre aia. Ok, dacă întreb pe Cristi care sunt cele două cele mai OG, cele mai folosite arme, habar nu are. Pam și aleu ăla. Sau scalul. Dar cred că aleu ăla au fost mai folosit. Eu ținut mult viața. La Constanța. Păi nu găsim. Wow, se descoperire, eu n-am știut că nu găsim.
Hai, detectivii. Te în spate. În spate pe el. Oh, bine. Mă rog, și aici l-am fiat. Vezi că dă unul cu grenăzi. La mine! David, unde te-ai dus? Degeaba mai dau cu shotgun, că oricum muream. Stați puțin. Aici o să închidem videoclipul. Dați un like, dați un subscribe. Pa, pa!